Little Pony. Bă, clasa mea e nebună, ca de obicei, dar uitați aici, clasă de nebuni. Clasa de nebuni. Da, clasă de nebuni, aici sunt cu Lorena, iubita mea Lorena. Nu vreau să stea în față lângă Berinde. Și am mutat cu Băraisa și am pus-o lângă Mihai. Și Antonia asta în ultima bancă, dar oricum e ceară. Care Bă, ochelari? nu, văd foarte bine, chiar foarte No, te-am bine. mutat lângă mine, vrei? Da. E. Atunci ai să la dirică. Știi că ce spate. Băraisa mea are cu Berinde, ioi! Dar zici la dirică, o chem până aici când vine. Bă, dar ce lung mi-e păr, trebuie să mă tuc. Nu, trebuie. O venit diriga, oameni buni.